Bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Puedes apoyar nuestro canal con el botón de unirse al lado del botón de suscripción. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. Slash și Halil Brahim s-au găsit într-o poziție de mare succes cu serialul Emanet, în care au jucat un rol împreună în serialul TV pe care l-au început. Au ajuns la o bază de fani la nivel mondial, în special cu numărul de urmăritori de pe rețelele sociale. Pe măsură ce producătorii au observat această situație, au luat-o mai întâi pe Sla Tercolu din seria Emanet și au pus-o în seria Cranberry Sherbet. Acum este rândul lui Halil Brahim Ceyhan. Să vedem ce proiect îi vine în minte. Datorită acestor realizări, una dintre jucătorii mei celebri, Sla Tercolu, a reușit să-și crească incredibil numărul de urmăritori pe Instagram. Unul dintre motivele pentru care acești doi jucători au experimentat o astfel de creștere în cariera lor este puterea rețelelor sociale. După acest succes, după cum știți, a aplicat pentru a obține insigna Blue Tick aplicată de Instagram. Cu toate acestea, în ciuda tuturor solicitărilor făcute de Sla Tercolu, ea nu a reușit să obțină o insignă aprobată de cont Instagram. S-a susținut că Tercolu, care a luat pe Instagram multe ori în acest sens, a fost surprins că Instagram nu a primit Blue Tick. În ultimele luni, milioane de oameni de pe Instagram, care a răspândit Blue Tick în întreaga lume, este foarte interesant că nu i-a dat încă o insignă de cont aprobată Sla Tercolu, care este recunoscută de pentru că există multe profiluri similare și imagini confuze create de fanii celebrului actor. Cu toate acestea, conform știrilor pe care le-am aflat astăzi, Halil Brahim Ceyhan a primit un click albastru și l-a anunțat pe rețelele sociale de către managerul său. Sla Tercolu, la rândul ei, a declarat că a reproșat această situație și a întunecat secțiunea istoriei. Cercul apropiat al frumoasei actrițe crede că nu există niciun motiv pentru care rețelele de socializare să facă acest lucru. Alții cred că acest lucru a fost făcut pentru că multe conturi false au urmat-o pe Sla. Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de voi! La revedere!